după cum vedeți, am reglat puțin relantiul, dar nu știu, dacă dau mai puțin, acesta îmi decalează și nu știu de ce, deci nu cred că merge în 3, pentru că merge destul de bine, dar bujiile poate sunt puțin arse, eu știu, dar cam acesta este rezultatul fișelor. Haideți să încerc un pic să mai dau relantiul. Vedeți? Nu-i chiar mers la relantiu. Da. E ok, uitați, deja mașina sare, deci mai bine o las așa. Cel mai bine îi să o las așa. Și da, haideți să-l dau un pic mai tare totuși. Se conduce mai bine mașina, un pic mai tare, e sora mea cea care a claxonat. Și dacă acesta a fost și cu videoclipul, uitați, așa merge motor, până data viitoare, salutare!